Începem cu un ordin dedicat lunii în care ne aflăm. Ianuarie. E prima lună. Ianuarie. Miez de noapte a dat veste. A apărut ca o poveste, un început de calendar. În timpul lunei pe hoinar vor trece ore, zile, feste. E prima lună. Ianuarie. Miez de noapte a dat veste. Dorind schimbarea s-o ateste, apare brusc, puțin bizar. Ne dă emoții așadar, dar merită, fiindcă este întâia lună, ianuarie. Gerul. Gerul a îmbrăcat copacii părăsiți de frunze, goi, cu alură de strigoi, gem trosmin de frig săracii. De neunde apar vracii, liniștindu-i mai apoi. Gerul a îmbrăcat copacii părăsiți de frunze, goi. Cântă vântul la cimpoi, îndesând cu aer sacii, se ascund în larg brotacii și, punând în război, gerul a îmbrăcat copacii. În clești ieri, gerul spicuie în pădure, mușcă năstăruși de brad, vântul ronțăie nomad, iarna plimba ei secure. Alternând clipe obscure, cioara cântă retrograd, gerul spicuie în pădure, mușcă năstăruși de brad. Fostul ieri al toamnei bat, prins în clești iernii dure, pe întinderile sure schimbă cenușiul fat, gerul spicuie în pădure. Și ultima, un ghimbe. Un ghimbe, neam diamantin, ce provocare, ce mister, rătăcitor prin vânt și ger, în deget mi-a pătruns hain. Un soi ornatic de ciulin, în universul mister, un ghimbe, neam diamantin, ce provocare, ce mister. Dotat cu ac și colier, deși era un simplu spin, l-am scos puțin câte puțin, scăpând de răul pasager, un ghimbe. Neam diamantin. Mulțumesc! Da.